Salutare, prieteni! Numele meu este Aurelian, sunt apicultor și m-am hotărât să fac niște clipuri pe tot parcursul anului în care să prezint cam ce lucrăm noi prin stupină, cam ce lucrăm prin atelier, pentru că de când am băgat stupii la iernare nu am stat deloc, lucrăm și seara până târziu, avem foarte mult de lucru și am zis că nu am niciun interes de vizualizări sau ceva. Am zis că poate cineva care lucrează ca și mine este interesat să vadă cum lucrează alții, pentru că și eu de multe ori am fost în situația în care căutam o informație și nu o găseam. Și așa am zis că să pun clipurile astea și plus de asta mai târziu, când mi se mai face dor să mă uit ce lucram în urmă, mă uit mai simplu pe YouTube decât să-mi încarc memoria telefonului. Și așa că m-am hotărât acum să vă arăt ce lucrez în momentul ăsta. Pentru că vrem să ne dezvoltăm puțin operațiunea. M-am apucat să fac niște... Am multe terminate. Să fac niște izgonitoare, pentru că cu cât înmulțești stupii, devine mai greu de extras mierea, pentru că trebuie să scuturi toate ramele. Și atunci am făcut izgonitoarele astea. De precizat că mai tot ce o să prezint pe aici, nu cele mai multe dintre ele nu sunt invențiile mele. Copiez și eu de la alții, adaptez ce se poate adapta. Dacă pot să îmbunătățesc, îmbunătățesc, dacă nu, le copiez așa cum sunt. Deci nu mi-asum credit pentru ideea proiectului. Restul, partea de construcție, îmi aparține în totalitate. Ăsta este un izgonitor. Pentru cei care nu știu cum funcționează, ăsta se pune sub corpul pe care vrem să-l extragem. Albina intră prin găurelele astea, care de fapt sunt niște conuri, coboară în jos pentru că vrea să intre în contact cu regina și astfel în 24 de ore ne golește corpul pe care vrem să-l extragem. Ele sunt folosite cu succes prin America, prin Canada, prin Statele Unite, prin Canada și în România știu câțiva apicultori mari care le folosesc. Sunt foarte bune. Eu m-am apucat să fac, nu știu, cred că aproape 300, 280 sau 300. Și exact asta lucram acum și am zis să vă arăt cum lucrez. Conurile astea arată așa. Sunt de fapt niște... Ăla era puțin crăpat și ăsta e puțin crăpat. Sunt niște eprubete conice la care am tăiat capătul ăsta și le-am scurtat și de aici. Foarte greu de tăiat pentru că sunt casante, dar le-am încălzit cu un pistol de căldură. Un capac aici, un pistol de căldură care supa peste ele și le muia în așa fel încât am putut să le tai fără să le sparg. Bine, se mai sparg dintre ele, dar nu contează asta. Deci așa arată asta. Există și o variantă mult mai accesibilă. Cred că cei de la Pilux, nu mai știu cine, dar aveau stoc limitat și asta are un defect din turnare. Niște conuri special făcute care se prind în șuruburi, în holșuruburi. Nu pot fi capsate, am încercat să le încălzesc, le-am încălzit destul de tare. Cred că am pe aici unele pe care am încercat să le capsez. Astea au fost încălzite foarte tare, dar totuși crapă. Adică la 6 sau câte sunt pe un rând din ăsta,
arunci 2-3 când încerci să le bați. Dar, în schimb, în holșuruburi funcționează foarte bine și își fac treaba. Nu știu dacă le mai au pe stoc, dar astea pot fi foarte ușor folosite. Așa. Și am zis să vă arăt și cum procedez eu exact. Îmi pun pe un teanc de izgolitoare. Deci astea au fost încheiate, toată șipca bătută și fierte în parafină. Toate echipamentele, tot ce înseamnă lăzi, capace, izgonitoare, tot ce este din lemn, eu fierb în parafină. Am considerat că este mai ușor pentru mine așa și pentru că nu-mi place să vopsesc. Deci au fost găurite înainte, astea au 16 mm gaura și 16 mm exteriorul conului, deci intră cotă pe cotă, numai bine, stau bine. Dacă tragi chiar tare, ies, dar nu, doar dacă intenționezi să le scoți, altfel nu riscă să cadă. Deci am fiert astea în parafină și acum procedez la capsare. Eu folosesc capse late 1,92. Pe astea le fixăm TFL-ul și plasta. Le fixez cu, nu știu de ce tot vorbesc la plural. Eu le fixez cu capse de 15 mm, nu e nevoie de mai mult. Doar că trebuie atenție că și la 15 mm totuși capsa este destul de lungă cât să perforeze conul ăsta. Și atunci când capsez aici trebuie să fiu atent să nu treacă capsa prin con. Că în primul rând ne crapă conul și în al doilea rând că capsa o să obtureze gaura. Dăm așa. Fac cu atenție aici să nu... Bine, după ce închei câteva, ți se dă mâna destul de bine și nu mai îți vine așa în instinct unde să te duci cu capsa. Așa. Și punem și plasa pe partea asta, tot fixată cu aceleași capse. Și asta este gata. Deci albina intră pe aici, iese prin conuri, se duce jos, eficiență, nu mai stăm să scuturăm pentru că nu avem timp și nici mâinile totuși nu ne duc să scuturăm la foarte mulți stupi. Cum vă spuneam, fac foarte multe, adică foarte multe, vreo 300. Acolo, aici sunt cele care mai trebuie făcute. De lipit lipesc cu Tizabon, cred că se citește. E un lipici de 4 la găleți de 5 kg, 170 de lei, cred că plus transport. Foarte bun lipiciu, rezistă la fierbere. E și mai ieftin decât de 3 de la moment. Și ăsta e foarte bun, dar ne uităm la preț pentru că astea sunt doar anul ăsta consumate. Ăsta nu e consumat, dar astea două sunt anul ăsta consumate și mai avem de făcut 900 de corpuri, 150 de socluri, funduri sau cum beciuri, cum le numește fiecare. Astea sunt cele care sunt terminate. De obicei pun și un brand cu ștampila stupinei, dar
nu avem timp. Timpul este cel mai mare inamic în momentul ăsta, pentru că primăvara se apropie repede și avem o grămadă de lucrări pe care trebuie să le facem. Cam asta este pentru primul episod, să zicem așa. Nu o să postez eu prea des, dar în momentul în care lucrez o să vă mai arăt sau o să-mi pun mie pentru arhiv acolo ce mai lucrez. Vă salut și să auzim de bine!